Hei, bună și bine am venit să ne vezi clipul pe canalul Valentina's Vlogs. Și astăzi vom face haul de cumpărături. Am mai postat unul fix azi. Scuzați că vorbesc tare, dar vorbesc și de puii mei. Salut! Și vorbesc tare pentru că am o ureche înfundată. Ok. Deci avem aici lentins, da? Nu știu ce e asta lentins, da. Ce s-a întâmplat? Toate cumpărăturile sunt de la Lidl, nu sponsor. Ok. Porumb, o cutie de lapte cu 3,5 grăsime. Avem banane, avem 2 pungi de pufuleți din ăștia. Avem pufarini, 2 pâini feriate, o carte care am citit-o, bine, nu am cumpărat acum. Să vedeți cât de multă gălăgie fac cu ăștia. Avem aici o pungă de pufuleți din ăștia biluțe. Acest plic de frișcă, pentru că ne place să mâncăm frișcă din asta la plic. Am mai luat și un baton din asta. Am luat 2 pungi de morcov. Vreau ceva bun, că n-am mâncat. Așa. Azi nu ai mâncat bun azi. Aha, sigur. Acum. Am luat o folie din asta de iaurturi, cumva am obișnuit copilul de ziua lui Mara, că nu vi l-am arătat. Ziua lui Mara a fost pe 7 aprilie și am făcut ziua pe 10. Aceste măsline care sunt foarte uleioase. Celălalt iaurt, dacă vreți să știți, am spart un ketchup de la Lidl, încă un lapte, morcovii o să scol la sfârșit pentru că nu pot. Aceste napolitane de la Antonia. Și mama le dă de mâncare la pui. Chiar nici eu nu aud pe mine, sincer. Bunica mea a plecat la Putna, la biserici. Am luat 5 pâinici din astea pentru că ne plac foarte mult aceste pâinici. Am luat 2 kg, cred că, de morcov pentru iepure. O să vă arătăm iepurașul nostru și nu vine să cred că niciodată din toate videoclipurile mele nu v-am prezentat trambolina și nici iepurașul. Asta pot să iau eu, da? Da, asta o ia mea. Mai este? Ce? Asta este a mea. 2 kg de morcov. Mama a făcut Mara una de mână. Cum a putut ea? Mama. Încă un lapte. Am luat 2 pungi de morcovi. Acolo în spate, tata, avem 2 săci de mere, 4 kg. Un lapte, încă un lapte adică. Avem aici carne tocată de vită. Vită. Da, vită hâd. Avem o varză pentru iepure. Iepuroaica noastră o cheamă Ana. Nu e iepure, e iepuroaică. Și noi avem un magazin aici lângă noi și îl cheamă, acel magazin se numește Iepure și confundăm. Mergem ori la iepure la noi, adică la iepuroaica noastră, ori mergem la magazin. Deci confundăm, nici măcar nu știi unde merge acea persoană. Ori la iepure, ori la iepurele noastre. Avem un baston de polițist. Avem o gene de la Antonia, colega Mara, care vinde Eugenii și chiltie Mara azi și hâdă. Acestea sunt cererile mele preferate, că cu vanilie. Ador vanilia. Bine, am spart un ketchup de 1000 de grame. 1 litru, adică 1 kg. Și am luat asta de 500 de grame. Mai mic. Ca să... Nu, era cu G. Grame. Da. Tot mănâncăm. Ciripitul păsărilor. Am luat un de la Pilos. Suntem mari fani Pilos.
Și scuzați că vorbesc tare, dar să nu vreau să vă surcesc. Nu vreau să vă surzesc, dar n-am cum altcumva să vorbesc, pentru că nici eu într-un fel nu mă aud pe mine. Mă surzești, măi. Ori nu auziți de ei, de pui, adică, da, cu un lapte. Am luat încă o varză pentru că suntem varzele. Și am luat un kil de roșii. Și în următoarea, ultima pungă, avem, într-un fel, biscuiți Belvita, într-un fel, da, sunt de la Rico biscuit. Tostină, astea, un pachet de biscuiți, cum v-am obișnuit, încă un pachet de biscuiți, stixuri, cam la stixuri pentru că tata mănâncă stixuri. Tata sunt însărcinată cu un bebeluș. Cu o varză. Varză de varză. I-am pus varza. Acestea sunt de-astea. Și drasă. Susan cu miere. Și astea sunt preferatele mele și o să le pun la locul meu. Mă întorc înapoi. Și o să le mănânc mâine. Încă un pachet de biscuiți. Deci au apărut. Am luat, asta cred că e a doua sau a treia oară când luăm din astea iaurturi cu bombonele în capac, pentru că când erau la vreo 8-9 ani, acum 2 ani au dispărut. Și au apărut din nou pentru că și l-am găsit pe ultimele două. Bine, mai era un an mai că fără creierele astea în capac pentru că îl mâncă cineva. De mână, bă. Doar nu prea se vede. Încă un pachet de biscuiți, încă Antonia, încă un mandou din asta, not sponsor. Nu facem reclamă la nimic, dar să știți că de la acel magazin. Iar o Antonia, o Eugenie, dacă nu știați cine e Antonia. Colega mea. Oi, asta e colega ta. Uitați-o pe colega lui Mara, stă la noi în casă. Și Mara o mănâncă pe Antonia. Așa, încă o Antonia, un pachet de biscuiți de la Hâda și încă un din asta cu bomboanele în capac. Al patrulea. Și ketchup-ul. Dă-o leacă, mă dă-o leacă, laptele și ketchup-ul. E bun ăsta, nu-i Dă și laptele. Sigur, apoi Abonați-vă la canalul. Abonați la vlog și cum v-am obișnuit cu biscuiții și cu pufuleții și cu geala. Nu uitați să dați un like, abonați-vă la canalul. Abonați la vlog și ne revedem în următorul clip. Uite, am căzut.